Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, către tine, Sfinte Mucenice Fanurie, înălțându-ne gândurile noi păcătoși și cu umilință și cu căldură te rugăm, caută dintr-un înălțime cea plină de slavă a cerurilor, unde prin viața ta sfântă și prin chinurile tale mucenicești pentru Hristos ți-ai dobândit sălășluirea veșnică și te milostivește de suferințele, durerile, patimile, necazurile, amărăciunile și strâmtorile noastre și te roagă cu pe care ai Către stăpânul tău ceresc și Dumnezeul nostru. Să ne ierte păcatele, pe care cu știință și cu neștiință pururea, ca niște robi nevrednici să vârșim, și să nu ne mânie pe noi până în sfârșit pentru puținătatea dragostei noastre față de el și față de aproapele nostru, ci să fie pururea plin de milostivire față de noi și să îndepărteze de la noi toată suferința și durerea, toate patimile și necazurile, toate amărăciunile și strâmtătorile, zidind în noi cuget curat, ca să putem rupe cu viața noastră de păcat de până acum și privind la ceruri să ne înflăcărăm de dorul de a deveni și noi bineplăcuți lui Dumnezeu. Așa, Sfinte Mucenice Fanurie, fi povățuitorul și îndrumătorul nostru pe cărările cele necunoscute ale vieții, pentru ca urmând pilda credinței și al dragostei tale față de Hristos, să ne învrănicim de darurile tale pentru iubirea de oameni și binecuvântarea Marelui nostru Dumnezeu și te, trecând dintr-un această viață pământească să ne bucurăm la oaltă cu tine și cu toți cei bine plăcuți din viața al Domnului, de împărăția cea nesfârșită a cerurilor și de partea celor drepți ca împreună cu toți și înconjurați de cerești îngeri, să aducem slavă, cinste și închinăciune lui Dumnezeu celui slăvit între ime în vecii vecilor, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor amin.